ăsta. Salutare toată lumea, bine v-am găsit la un nou episod din CSGO Weekend. Fix așa s-a auzit. Ce terminat ești. A? A revenit și cu al doilea meci. Minte. Doamne ajută. Iar 6-lea, că poate l-am pierdut. Bă, iară mă? Dacă ești pro și viața lui. Ca tine. Ha. Stai așa. Stai mă așa. Stai mă așa. Nu mă știi tu. Bine? Hai, Mai unul. fost. Tătăță. Viața mea, sunt Dumnezeu lor. E grele, băi, e grele, băi. Am fost în păcat. Bă, Daraș. Bă, Daraș. Nu asta, nu asta, nu asta. Stânga. Nu știu că nu este. Bă, ce m-a speriat, bă. Am auzit să dau și eu cu flash și m-a prins cu flash, mă, când săream. Mă. Hai mă cu viața mea, n-ai cum. Hai viața mea, hai viața mea, hai viața mea. O să mă joc și eu? Lasă-mă mie, să mor tu și eu dacă nu mă lași. Uite un pic. Dar hai, mare pe pizza, mă, tii. Uite, am luat televiziu. Dau și pe asta, bă. De ce ți l-am lăsat? Că eram low și de-aia n-am vrut să mor. Că nu ți-l lăsam. Păi ca să fac și eu un kill, mă, în 4 runde. Ești În pe trei. chestii tale. Oricum ți-e Pe ca să să dai dea și undeva la, nu știu, un silver elite, cred că vreau. Ce ai, mă? Uite, pentru că n-a fost Ce ai făcut? Ai avut noroc. Ce, bă, le-am dat flash la amândoi și i-au stat în linie în fața mea. Ce nu cât? Bine-ți viața mea. Bine-ți. Am învățat și freu pe cabine, ai văzut? Am văzut, băiatul meu. Hai că am văzut, am și nici n-am murit ca să mă uit pe tine. Taci, Nu vreau, taci. nu vreau. Mi se dacă nu taci. După mine, La flash. Mamă, ești retardat? Bușeală, mă, cu... Brăjeala ta. Și acum omoară pe la cur, că e vizi șmecher. Te duci și te omori. Să mori, te duci și te omori. E împit. Taci, că poate a avansat handicapatul. Băi, handicapatule, mai gândim și noi jocul ăsta, băi. Băi, Pe era împit. Dacă... De ce ai tras în mine, zi-mi? în greșeală am vrut să trag prin smoke și te-ai băgat capul ăla de prost la mine în față. E 7-0, Lasă-mă mă duc eu pe nu te mai acolo. plânge. Nu vezi că te car. Îi pierd meciul ăsta din cauza asta. Mă duc eu pe aici. M-a pacat un bit. Și un bit. Nu l-am fost atent. Nu l-am. Așa m-a luat o călcare. Hai ți minte. Așa. Aaaa! Hai viața mea. Și pe al doilea, și pe al doilea, și pe al doilea. Prost. Mi-am dat 30. Vine pe aici, pe unde am fost eu. Nu s-a făcut mata la tine. Front, la tine ai făcut măta. Da, m-am blocat de căcatul ăsta de aici. Da, vrăjeala ta. Dar cum a fost posibil să mă omoare așa, gen? A ieșit prin Întreabă-l, frate. Întreabă-l. Bă, frate, cum ai... Nu vreau să răspund. Let's have it, lads. Flashbang. Nu la tine. O să stai aici. Doar unul? Ultimul prin smoke. Nu-mi primit. Extraordinar, ne pas fără. Uite. Respect în cea pentru șefa. Hai că ne-am copilă pe vorba asta.
Păi am făcut așa, am zis că o să o forțez mai tare și te zic Ai să fost ți bag acum mai pe tare. stânga ca mine. Nu, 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 Nu nu. mă Marș. interesează. Ei, nu mă interesează. Mă să ești mota. Let's go. Grenade. Prost ești. E de nu zăravică. Smoke. Tu l-ai dat pe ăla? Acum mă duc și mă omor ca să nu mă omor. Ah, nu te dat, nu ți-a dat asist. Nu, că ți-am dat report. Băi, Serios? Mamă, ce dale ai de gherțoia tot eu? fumat. Hai, dale de gherțoia fumat. Tot eu? Păi am zis că mă duc eu pe Dar nu mă acolo. interesează, am zis primul, doar în pula. Come on, chop, chop. Bă, 1 ups, 1 minus 40. Aici, pe la tine. Era. Da. Sigur. Uite cum prietenii din cauza ta. Mă, că mai avem o rundă și o luăm acum dacă mă supăr. Nu, dacă e. Vrei să mă supăr, este? Ce trebuie că te super mă tu că ești sunt din Da? mult. Ești fraier. Move. Dar la fost și gură. Nu te arăți mai repede. De nu m-am arătat deloc. Păi da, ești prost. Moving. Aoleu.